Jocul Five Nights at Freddy's Juniors este unul din cele mai controversate jocuri Five Nights at Freddy's Fan-made. Jocul Five Nights at Freddy's Juniors a apărut în anul 2022. Dar înainte să continui cu videoclipul, vreau să vă anunț că thumbnail-ul de astăzi este făcut de domnul Aproape FNAF, care îi mulțumesc extrem de mult pentru acest thumbnail și vă recomand să intrați și la el pe canal să vedeți ce postează. Astăzi vom povesti toată povestea întreagă acestui joc, deci pentru acest episod apăsați și pe buton de like, de subscribe și haideți să-i dăm drumul. Totul începe cu un tip care se trezește într-un loc întunecat care pare să aibă suvenirul de la pizzeria Juniors. Iar în acel loc întunecat dăm peste un tip foarte, dar foarte interesant pe nume Polber. Iar noi ajungem la ceva care el numește Balance. Dar că asta nu e tot, pentru că deasupra noastră se află un creier gigantic. Asta reprezentând că noi ne aflăm într-un tărâm creat de subconștientul nostru. Iar Polber ne spune ca să scăpăm din această lume, noi trebuie să facem câteva misiuni pentru el, pentru că lui este prea frică ca să le facă, deci ne pune pe noi. Iar acea misiune este să investigăm localul Freddy Fazbear Pizza. Iar prin acest lucru spiritul lui Polber se poate elibera. Inclusiv chiar și noi. Dar faza ciudată acestui joc este că cu ajutorul unui pat și ajutorul lui Polber ne teleportăm în Freddy Fazbear Pizza. De reținut un lucru la acest joc, chiar dacă toți animatorii se mișcă, doar unul este posedat. Care este între ei? Ei bine, depinde. Pentru că în această pizzerie doar un suflet există și el îi posedă pe toți pe rând. Personajele care le întâlnim în restaurantul Juniors, care sunt extrem de creepy, sunt Freddy, Bonnie, Chica, Foxy, Marionette și Baby Balloon Boy. Da, și să ne uităm de însuși Mangle, care este într-un fel toți animatorii combinați într-unul singur, într-un fel cum e Enart. Dar o să ajungem la acel animator la momentul potrivit. Misiunea noastră este foarte simplă, noi trebuie să găsim fantoma care posedă animatronul, iar în același timp să și încărcăm animatronul care nu mai are baterie. Iar ca să încărcăm animatronul, noi trebuie să-l chemăm la noi, dar dacă chemăm animatronul posedat de către fantomă, suntem morți. Jocul are un gameplay foarte asemănător până la noaptea 6, pentru că în noaptea 6 gameplay-ul se schimbă într-unul nou. Dar hai să lăsăm gameplay-ul la o parte și să ne axăm pe poveste. Pentru a afla povestea, trebuie să vizionăm niște casete, iar casetele acestea sunt foarte importante, credeți-mă. În prima casetă putem vedea o variantă de Freddy Fazbear care se împlimbă pe un hol, el având la el un braț de animatronic, el împlimbându-se mult până ajunge într-o fundătură, iar în acea fundătură putem observa că avem o lumină roșie, că din aceea iese o creatură. După fața lui Freddy putem observa că creatura îl înspăimântă pe acesta. Iar cum poate vă întrebați cine este creatura, ei bine veți vedea cât de curând. În a doua casetă putem să-i vedem pe Freddy și pe Bonnie care se uită la niște desene lipite, Freddy fiind foarte speriat de acel desen din cauza că putem vedea creatura care fantoma s-a folosit de trupul lui ca să o creeze. Freddy fiind foarte speriat din cauza că el nu știa cu adevărat chiar ce a creat, el începând doar să se zvârcolească pe jos și să înceapă să fie din ce în ce mai speriat. În a treia casetă putem vedea că fantoma se află în Freddy și intră după aia în Bunny, urmând să ne fie arătat fantoma care îl posede pe Bonnie, mergând pe același coridor cu un picior de animatronic, el continuându-și drumul exact ca Freddy, ajungând la fel într-o fundătură. A patra casetă ne arată pe Chica cum doarme, ea visând normal și ca de obicei pizza. În timp ce Chica dormea, fantoma apare lângă ea fiind destul de nervoasă pentru că nu a putut să construiască creatura complet, iar ea o posedă și pe Chica și pleacă cu ea cu un picior de animatronic. În ultima casetă, a 5-a, putem să facem 3 animatronici care țin 3 picioare de animatron în mâini, iar după aia putem observa creatura care ei, sau mai bine spus, fantoma s-a folosit de corpurile lor ca să o construiască pe aceasta. Dar acum haideți să trecem la noaptea a 6-a. Spre deosebire de cele 5 nopți, aceasta nu se mai petrece în pizzerie și de fapt în subsolul acesteia. Iar ca noi să ajungem la subsol, nu mai trebuie să ne folosim de un pat și de fapt de o ușă din acel void. Iar după ce intrăm pe acea ușă putem vedea un cutscene foarte similar cu cel din Five Nights at Freddy's 2. Iar în acel cutscene putem să-l vedem pe Bonnie din jocul Juniors, fără o mână și fără o față. El este în aceeași poziție ca cel din jocul Five Nights at Freddy's 2. Totul fiind foarte similar cu animatronii Wither din jocul Five Nights at Freddy's 2. Dar oare vă întrebați cum a ajuns așa? Dar o să aflați pe parcurs.
Noaptea 6 are un gameplay foarte similar cu cel din Five Nights at Freddy's 2, pentru că noi avem chiar și o mască și by the way, acea mască este chiar masca lui Bonnie smulsă. Din cauza ochelarelor și culorii acestea, pe parcursul nopții noi să ne confruntăm cu animatronii Withered, iar singurul lucru care ne poate apăra de aceștia este doar masca de Bonnie. Dar că pe la mijlocul nopții animatronii sunt puși pe o bandă rulantă și început să meargă pe aceasta. Da, și am uitat să menționez că Balloon Baby și Marionette au Endo. Și poate vă întrebați de ce zic Marionette și nu Puppet. Ei bine, ăsta e numele lui din joc. După ce toate piesele și animatronii ajung la destinație, un nou animatron se creează, acela fiind Mangle. Iar Mangle fiind creatura care apărea în casete, o corcitură dintre toți animatronii și alte piese ale animatronilor. Iar noi de aceea avem de-a face cu Mangle în cealaltă jumătate a nopții și vreau să menționez că ea are o buvniță ca un fel de al doilea cap, să zicem așa. Care acea buvniță o putem vedea pe ambele venturi, dar noi o putem goni cu masca. Iar mai ales că noi o putem vedea pe aceasta fără să mai folosim lanterna. Iar ca noi să oprim pe Mangle, trebuie să dăm cu flash-ul pe cameră, iar dacă nu o facem, ea va manipula într-un fel timpul ca să le spargă. Mai ales că o putem vedea pe holul principal întreagă, iar dacă vrem să o gonim, trebuie să ne folosim de mască. Iar ca să punem totul cap la cap, Mangle a fost planul acestei fantome. Iar motivul din care Fantoma a creat-o pe Mangle este doar din cauza că ea a vrut să-și caute un corp care să-l posede, deci a luat piese de la animatron care nu le trebuiau și le-a contopit pe toate într-un singur animatronic. Dar că partea bună este că noi reușim să trecem noaptea și aflăm cine este spiritul prins în acea pizzerie. Ea fiind de fapt o fată micuță care este în stare de foarte multe chestii, inclusiv să manipuleze spațiul și timpul cum vrea ea. Iar după noi antagonistul putem vedea că fata vrea să-i smulgă capul lui Polber și noi încercăm să-l salvăm pe Polber. Iar noi facem asta înfigându-i un cuțit în spatele ei, ea murind și spiritul Polber și al nostru eliberându-se. Dar cam atât a fost cu povestea jocului Five Nights at Freddy's Junior. Eu sper că v-a plăcut, iar dacă mai aveți episoade de genul, apăsați și pe butonul de like, de subscribe. Eu am fost The Kitten Fire și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!